Nici pietonii, nici șoferii nu respectă regulile de circulație. Zilnic, polițiștii aplică amenzi usturătoare, dar asta nu îi împiedică pe participanții la trafic să încalce regulile. În scopul sporirii eficienței activității de profilaxie a încălcărilor comise de pietoni, în perioada 27 august-2 septembrie curent, secția Poliției Rutiere desfășoară operațiunea specială Pietonul. Fie că nu acordă prioritate pietonilor, fie că circulă cu viteză exagerată, șoferii nedisciplinați sunt amendați de poliție. Amenzile însă nu îi sperie pe aceștia. Mulți dintre ei continuă să încalce regulamentul în continuare. Nici pietonii nu sunt disciplinați. Aceștia traversează strada fără frică pe unde le pică mai bine. Pentru a reduce numărul accidentelor rutiere cu implicarea pietonilor, efectivul Poliției Rutiere organizează operațiunea Pietonul. Această operațiune se desfășoară deoarece pe întreg teritoriul țării la începutul anului au avut loc 1626 de accidente rutiere. În urmă, efectuând o analiză, fiecare al treilea accident rutier este cu implicarea pietonului, adică tamponarea de pieton, iar fiecare a 16-lea este din vina pietonului. Pentru încălcarea regulamentului rutier, amenda pentru pietoni variază între 100 și 200 de lei. De menționat că fiecare al treilea accident îl constituie tamponarea pietonilor, iar fiecare al 16-lea s-a produs din vina pietonului. De la începutul anului 2012, în raionul Glodeni, au avut loc 3 accidente rutiere cu implicarea pietonilor.